Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și haideți să fim sănătoși împreună! Astăzi vom vorbi despre armurariu. Planta, cunoscută în popor sub numele de ciulin sau scai pestriț, este cunoscută pentru efectele curative deosebite pe care le are asupra ficatului. În trecut, era des folosită în alimentația umană, dar și ca hrană pentru animale. În medicina empirică era utilizată pentru a neutraliza otrăvurile și efectele ciupercilor toxice consumate accidental. În scop terapeutic, de la plantele de armurariu se recoltează semințele și frunzele bogate în principii active. Cea mai importantă substanță conținută de armurariu este silimarina, recomandată în protecția sau tratarea ficatului și de către medicina alopată. Înainte de a vorbi pe îndelete despre proprietățile și beneficiile acestui ciulin miraculos, vă dezvălui una din cele mai valoroase rețete ale unui renumit medic fitoterapeut, prescrisă persoanelor cu deficit imunitar și cu afectare hepatică. Produsul se găsește și gata preparat sub denumirea de armonia stupului. Cum putem să o preparăm acasă? Facem un amestec din următoarele produse: miere de albine 400 de grame, ideal ar fi de salcâm, polen granulat 100 de grame, bun ar fi polen crud, fructe de armurariu 50 de grame, fructe de cătină 50 de grame, tinctură de propolis 30%, 25 de grame, adică 30 de mililitri. Dacă polenul este uscat, atunci polenul, fructele de armurariu și fructele de cătină se macină cu o râșniță sau cu un blender. Se amestecă ingredientele de mai sus în ordinea enumerării. Se omogenizează bine amestecul și se administrează o lingură de 3 ori pe zi, între mese, timp de 2-3 luni de zile. În timpul tratamentului sunt contraindicate grăsimile animale, brânzeturile grase sau fermentate, ouăle, fructele oleaginoase, cartofii prăjiți, varza, aluaturile proaspete, băuturile reci, înghețata, alcoolul, cafeaua, cacao și condimentele precum piperul, boiaua iute, muștarul, hreanul, ceapa și usturoiul. Aceste preparate cu armurariu sunt indicate în hepatite cronice, ciroze, insuficiențe hepatice, protejează ficatul de efectele nocive ale chimioterapiei, este eficient în intoxicații accidentale cu ciuperci otrăvitoare, adjuvant în intoxicații cu diverse substanțe toxice, cum ar fi medicamente hepatotoxice, plumb, etanol, tetraclorură de carbon, adjuvant în alcoolism, în digestie dificilă, constipație, hipotensiune arterială, adjuvant în caz de cancer, în tratarea bolilor de piele în general, cum ar fi psoriazis, vitiligo și în deficiențe imune. Administrarea polenului și propolisului în amestec cu miere și armurariu este foarte eficient în vindecarea bolilor hepatice cronice și rezultatele sunt vizibile în 3-4 săptămâni. Acest amestec este contraindicat persoanelor care au reacții adverse la oricare din componente. Acum, haideți să vorbim despre istoria armurariului. Încă din anul 100 înainte de Hristos, Discorides, un medic de origine greacă, a menționat pentru prima dată beneficiile acestei plante curative. De atunci și până în zilele noastre, oamenii folosesc proprietățile vindecătoare ale armurariului. Principalul beneficiu al consumului de armurariu constă în efectul detoxifiant pe care îl are asupra ficatului. Silimarina este un complex de bioflavonoide care se regăsește în semințele armurariului și care ajută la detoxifierea ficatului și la menținerea acestuia sănătos. Nu numai că silimarina ajută la detoxifierea ficatului, însă aceasta are și capacitatea de a vindeca celulele hepatice intoxicate și de a stimula regenerarea celulară la nivelul ficatului. Acum să vedem ce proprietăți și beneficii pentru sănătate are armurariul. Preparatele cu armurariu sunt eficiente în tratarea și ameliorarea simptomelor de hepatită virală de tip A, B și C. Studiile efectuate în cadrul instituțiilor de cercetare renumite din SUA au demonstrat că substanțele flavonoide din preparatele cu armurariu favorizează regenerarea celulelor hepatice și inhibă replicarea virusurilor care afectează acest organ. Ajută
la detoxifierea ficatului. Este principala caracteristică a silimarinei, deoarece starea generală a sângelui se află în strânsă legătură cu starea ficatului. Este organul direct răspunzător de detoxifierea întregului organism și are rolul de a purifica sângele și de a proteja fiecare organ în parte. Silimarina ajută la eliminarea substanțelor nocive din sânge și ajută organismul să își mențină energia la nivel optim în fiecare moment al zilei, deoarece eliberează glucoza din sânge. Infuziile concentrate cu armurariu erau utilizate încă din vremurile vechi pentru neutralizarea substanțelor toxice și detoxifierea ficatului. Studiile recente au demonstrat că preparatele naturiste cu armurariu ajută la eliminarea substanțelor toxice de la nivelul ficatului, inclusiv a alcoolului. Poate controla diabetul. Administrarea pentru tratarea diabetului este recomandat de medicul specialist și poate include și silimarina, deoarece această plantă are capacitatea de a ține sub control nivelul glucozei din sânge. De asemenea, consumul de silimarină poate ameliora și îmbunătăți nivelul insulinei din sânge. Reduce riscul de dezvoltare a cancerului. Datorită efectelor hepatoprotectoare și anticancerigene, silimarina poate ajuta la inhibarea creșterii celulelor tumorale, în special în cazul cancerului de sân, de piele, de prostată sau de col uterin. Poate modifica stratul exterior al celulelor care sunt sănătoase pentru a le proteja de eventualele deteriorări. Silimarina inhibă toxinele, poate ajuta la reînnoirea celulară și contracarează efectele nocive ale produselor chimice. Previne îmbătrânirea. În momentul în care elimină toxinele din sânge, silimarina poate preveni și eventualele efecte nocive ale radicalelor liberi. Un consum regulat de silimarină poate avea efecte vizibile la suprafață, în interiorul pielii, dar și la nivelul organelor. Se reduc leziunile apărute la nivelul pielii, dar și semnele ușoare de îmbătrânire, cum ar fi ridurile și liniile fine de expresie și petele negre. Îmbunătățește sănătatea cardiovasculară. Consumul regulat de silimarină poate determina creșterea nivelului de HDL, colesterolul bun din sânge, acțiune care poate reduce riscul de ateroscleroză. De asemenea, are efect hepatoprotector și scade tensiunea arterială, care poate duce la afecțiuni cardiovasculare grave. Îmbunătățesc digestia și tranzitul intestinal. Principiile active din plantele de armurariu îmbunătățesc digestia și stimulează producerea sucurilor gastrice. Semințele de armurariu au efecte deosebite în afecțiunile stomacului. Ajută la ameliorarea simptomelor produse de afecțiunile ulceroase. Stimulează funcționarea vezicii biliare. Un alt efect benefic asupra organismului este că stimulează secreția bilei și împiedică formarea calculilor biliari. Semințele sunt indicate în cazurile de litiază biliară și diminuează inflamațiile. Armurariu, mod de utilizare și remedii. Semințele și frunzele de armurariu pot fi transformate cu ușurință în diferite preparate naturiste. Infuziile, tincturile, pulberele și extractele din scai sunt eficiente și pot fi obținute în casă. Armurariu este una din plantele medicinale care nu ar trebui să lipsească din trusa cu remedii naturiste. Infuzia de armurariu este, conform specialiștilor, cel mai slab preparat, însă este eficient în curile de detoxifiere ale ficatului. Conform terapeuților, apa clocotită distruge o parte din substanțele active ale armurariului. Însă infuzia poate fi utilizată cu succes în tratarea afecțiunilor biliare și ale celor digestive. Se prepară dintr-o lingură cu plantă adăugată la 250 de ml de apă clocotită, se menține timp de 15 minute la temperatura camerei, apoi se strecoară și se bea pe stomacul gol. Se administrează 3 căni cu infuzie pe zi, cu 30 de minute înainte de masă. Pulberea din semințe de armurariu este un preparat complex cu valoare terapeutică ridicată. Semințele plantei se pot măcina în râșniță. Pulberea obținută trebuie păstrată în săculeți din hârtie sau pânză, în locuri bine uscate. Pulberea poate fi consumată simplă sau diluată în apă rece. Este un remediu eficient împotriva hepatitelor virale. Se ia o linguriță de 4 ori pe zi, pe stomacul gol. Pulberea se ține sub limbă timp de 10-15 minute, după care se înghite cu apă. Tinctura
Se obține prin combinarea a 10 grame de pulbere din semințe cu 100 de ml de alcool de secară. Preparatul se agită foarte bine și se pune la macerat pentru 2 săptămâni. După această perioadă se strecoară prin trifon fin și se depozitează în sticle bine sterilizate. Tinctura este un preparat antitumoral și hepatoprotector cu calități deosebite. Se administrează intern la adulți câte 30 de picături de 3 ori pe zi. Tinctura se diluează în 100 de ml de apă cu jumătate de oră înainte de masă. Se recomandă cure de lungă durată cu o săptămână pauză după fiecare lună de administrare. Extractul hidroalcoolic este un preparat complex ce poate fi achiziționat din magazinele de specialitate. Această soluție se obține prin metode complexe de extracție, iar eficiența produsului este ridicată. Extractul își păstrează proprietățile pentru 2 ani. Se administrează conform prospectului atât la copii cât și la adulți. Maceratul la rece se prepară dintr-o lingură de plantă adăugată la 250 de ml de apă, se menține timp de 6-8 ore la temperatura camerei, apoi se strecoară și se bea pe stomacul gol. Se administrează 3 căni cu macerat pe zi, cu o jumătate de oră înainte de mese. Capsule sau comprimate. Acestea se administrează ușor, se găsesc în farmacii, drogherii și plafare, numeroase produse cu denumirea de armurariu sau silimarină, cu diferite concentrații. Atenție! Un aspect la care vă rog să fiți foarte atenți. Deși pe fața cutiei vedeți că scrie 1000 de miligrame, de cele mai multe ori aceasta este greutatea comprimatului, nu concentrația de silimarină, deși asta vi se sugerează. Vă puteți da seama ușor dacă vă uitați pe spatele cutiei la compoziție. Este o păcăleală pe care o puteți evita. Armurariu, precauții și contraindicații. Armurariu este lipsit de efecte secundare, putând fi folosit atât pe timpul sarcinii cât și al alăptării. Foarte rar, la doze mari, s-au semnalat scaune diareice și hipertensiune arterială. Vă mulțumesc pentru astăzi și vă urez din suflet să fim sănătoși!